Salutare de toată lumea, vine astăzi la un nou videoclip de Standoff 2. Știu că n-am mai postat de mult, dar acum am revenit și da, vreau să dau un match de Diffuse. Așa. Sper să mă auziți și pe mine, dar și jocul. Așa. Da. Și sper să vă placă și dacă vă place să nu uitați să apăsați pe butonul de like și să vă abonați și să nu uitați să vă duceți pe Instagramul meu dacă vreți să-mi vedeți fața. Da, ok. Mie îmi place asta. Arma asta foarte mult. Cam skin. Și nu cam skin, dar îmi place cum trage. Ai, leu, ce m-a omorât ăsta. Sper să mă auziți. Da, oricum acum n-a început meciul adevărat. Asta să știți. Deci, dă-te băi încolo că te omor. Aoleu. Asta are hack. Da, acum am iau pistolul acesta și face pum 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 pum. Ce mă enervează asta? E de pe Snap. Iuhu! Da. Și sper să mă auziți. Că m-am pus căști. Am murit, da. Am un kill, perfect. După cum vedeți, eu sunt Gabriel cu steagul de Franța. Da, și sper să vă placă. Au câștigat. Of, Doamne! Să un pic să-mi pun căștile așa. Sper acum să mă auzesc mai bine. Mult mai bine. Da. Și dacă nu vorbesc, sunt concentrat. Bravo. Bă, cum? Mă mărăși pe mine și pe ălalalt. Deci nu se poate așa ceva. Sper să mă auziți de muzica de fundal. Bă, nebunilor. Da, m-a omorât. Nu era și normal că mă omoară, că am doar bani de AVP, cred. Nu pot să-mi iau un shotgun. Îi aștept aici. Să vezi cum le dau. Pa. Mamă, dar nici măcar n-am tras. Deci nu pot să-i omor. Da, au plantat și bomba. Un B în plus.
Ia mă la el. Alo, Monga, on a gagné, on a gagné, on a gagné, on a gagné, on a gagné. E ultimul meci care îl dau, după aia opresc filmarea că face mult prea lung și am treabă de făcut. În vreo 7 minute, încă 2 minute, gata. Mamă, nu mai am baterie, hai. Deci, ne vom mai vorbi, pa, pa!